Două accidente rutiere au avut loc în orașul Drochia în doar câteva ore la data de 18 decembrie. Unul dintre ele s-a produs în jurul orei 8 dimineața. Fiica și mama au avut de suferit în urma accidentării. Un accident fatal a avut loc în această dimineață exact aici, pe traseul Țarigrad-Drochia. Două persoane, una dintre care s-a aflat în scaunul cu rotile, au fost tamponate de către un conducător auto cu vârsta de 22 de ani, care a părăsit locul accidentului. Oamenii legii au reținut pe urmele fierbinți făptașul care a părăsit locul accidentului. Dacă va fi găsit vinovat, bărbatul riscă ani grei de pușcărie. La ora 7:20, unitatea de gardă, inspectorată de poliție Drochia, a pervenit informația, precum că două persoane, două pietoni, au fost tamponate de către unitatea de transport. Grupul operativ, deplasându-se imediat la fața locului, a depistat pe carosabil ambele persoane, dintre care una deja era decedată. A doua persoană imediat a fost transportată în spitalul Renal Drochia. Persoana în cazul de față este bănuiește în comiterea infracțiunii prevăzute de articolul 264 alineatul 6, care prevede pedeapsă de la 7 până la 12 ani. Și articolul 266, părăsirea locului accidentului rutier. Femeia a decedat pe loc după ce a fost târâtă pe traseu pe o distanță de aproape 130 de metri, iar fiica acesteia, cu vârstă de 46 de ani, a ajuns la spital cu leziuni corporale și fracturi multiple, potrivit medicilor. A fost transportată o pacientă la noi, în stare extrem de gravă, în rezultatul unui accident rutier care s-a întâmplat în Drochia. Merge vorba de un traumatism asociat, traumatism craniocerebral închisă, traumatism închis de abdomen, fracturi multiple, politraumatism, cu părere stare de șoc, șoc traumatic, cu părere de rău, incompatibile cu viața. Cel de-al doilea accident rutier soldat cu 3 victime a avut loc pe traseul R12, două automobile s-au ciocnit violent la intersecția drumului. Aproximativ pe la orele 11:30 a pervenit un apel telefonic la serviciul 112, precum că în orașul Drochia a avut loc un accident rutier. Deplasându-mă la fața locului, am stabilit că a avut loc un accident rutier între două mijloace de transport de model Volkswagen. Vinovat în accident rutier se face doamna de 32 de ani din orașul Drochia. În urma accidentului rutier au avut de suferit 3 persoane care au fost transportate la spitalul Renal Drochia. Alte circunstanțe stabilesc. Victimele au fost transportate la spitalul Renal Drochia cu diverse traumatisme. În rezultat altui accident, deci în care au suferit 3 persoane, deci au fost aduse la noi 3 persoane, sau în rezultat s-au depistat persoanele suferă de contuzii, traumatism craniocerebral, comoție cerebrală, contuzii de torace și contuzii a gambei. Deci, persoane grave la moment nus. Medicul Ehring se examinează și de acum tratament ambulator sau staționar a să fie decis în timp apropiat. Una din victime accidentului produs se bucură că împreună cu fiica sa, cu care se aflau în unul din automobile implicate în accident, au rămas în viață. Dușeam acasă și o mașină venea și ea și mi zice, nu înțelegi. Și când ne-a părit actorul, mă doare de atât de bine. A dat vreo ce a fost și așa s-a întâmplat. Și dacă nu ferește, bine că e bine. În urma celor două accidente rutiere care au avut loc în orașul Drochia în data de 18 decembrie, două persoane au decedat și alte 3 au ajuns la spital cu diverse traumatisme. Victoria Conea, Eugeniu Bulat, TV Drochia.